Așa, să vedem la luptă pe băieții ăștia. De cum se luptă aici. Ia, se luptă, Edei cum se luptă. Se luptă. Se luptă. Așa. Băi, nu scăpa capacul la vale și nu mai te râde că te-am băgat aici în filme. Ia zâmbește, băi, băiatule, așa. Degeaba zâmbesc că nu se vede. Așa, deci să observăm. Așa, deci se poate observa cu ochiul liber aranjamentul. În stânga, mă! Bă! Așa, se poate observa cu ochiul liber claia peste grămadă. Sunteți filmați? Gata. Da.